Dar faza e că nu-i nașpa drumul pe unde trece, e foarte frumos așa prin pădure, urcăm, avem mace de păr. Problema e că e cel mai crăcăcios asfalt. Deși în mare parte e făcut în afară de niște petice, e foarte alunecos, așa ceva n-am mai văzut. Adică am văzut dat tot în Ungaria de astăzi când am intrat, nu știu ce de ăsta asfalt altoit folosesc ungurii ăștia. Bună dimineața din frumoasa și însorită pe dracu, cu plouă într-una de ieri, Bratislava. Să facem check-out la cămeruța noastră rustică, nu știu cum să zic, modestă. Și pornim că iar azi mergem pe coduri de toate culorile. Uite și pe Iulia, fericită că Iulia are astăzi pe ea nu 1, nu 2, nu 3, nu 4, are 5 straturi. Hai să ne gândim. Merino, geacă termică, airbag, geacă de motor și asta de ploaie. Da, uite, au și ei de la cal nostru pentru pisici, că și eu am. Cum? Lipsește un port acolo. Da, puneți asta la gecuț în interior. Aha. Îți dau și ție microfon acum. Și hai să manevrăm. Cum? Hai să vedem. La care de asta ajungem aici? Uite aici. Aici este una la îndemână. E pornit. Am dat check-in-ul. Bun, poftiți. Poți să ți-l închizi. Vezi câte manevre trebuie să facem noi acum, că aici e pantă și acolo e râpă. Ca să scoatem motorul. Poftiți. Ia aranjați-l tu. Ca să nu te lovesc. Și să gândim situația. Să deschidem poarta cu spatele afară. Nu pot să dau. Că n-am așa ieri să dau un deal. Dar deschide numai asta. Nu te aud dacă vorbești cu mine. Bine. Oamenii de acasă te aud, dar eu nu. Oh, Aoleu. E al nostru? nu cred. Ok. La asta nu mă așteptam. Du-te, hai. Hai să nu intre în casă. Închide ușa măcar să nu intri. Ah. L-a recuperat. He's so happy. A venit și la nenea. Stai așa să-mi deschid ăsta, să-mi pornesc și cardul. Hai ce mă doare capul. De ce? Lipsă de cafea? Acum a deschis și cardul. Deci, Iulia, eu trebuiască să dau cu spatele aici, să pot și cu fața, să mă duc în vale încetul. Bine? Bine. Navigating Google Maps. Bun. Bun. Și hai să vedem cum fac să... Nu vreau să durez. Ce pute. 6 dimineața, încă 7. Și nu vreau să trezesc toate pensiunea. Smart. Cu plecări din rampă. Dar nu să am ce face.
Așa o dată. Și Iulia o să cobor un pic pe stradă și pe stradă la vale. Poți să ne conectezi. Ce ai zis? Că o să cobor un pic pe stradă și un pic mai la vale. Te aștept ca să poți să aliniezi motorul, știi? Și trage tu poarta după noi. Sper că am luat totul. Când am verificat camera, săraca Bela ține frânele hanging on for dear life. Vrei să mergem mai în jos? E ok aici? Poți să te sui, da. Sigur? Sigur, sigur. Stai. Bravo. Gata? Da. Marea problemă e că alunec cu cezmulițele mele. Hai, dă drumul la frână. Așa. Și că am uitat să mă închid viziera. Acum. Altă viață. Bun. Și din nou, bună dimineața, internet, Alex și Iulia. Iar n-am Da, n-am cameră. cameră. Iulia, pe motor aici în Bratislava. Da, frumoasa și însărita Bratislava, le-am zis la oameni. Că vă se pare că plouă, dar nu plouă, afară e soare și frumos, dar de fapt plânge îngerii că ni se termine concediu. Aia se întâmplă, vă zic eu. Astăzi avem cea mai lungă tură, sperăm să și reușim din concediul ăsta. Avem 500 și ceva de kilometri până la Oradea. Aia e destinația, nu-i planul, în schimb. Planul e să mergem, dacă putem, până la Oradea și o să țină vremea cu noi, de-aia am și plecat așa de vreme astăzi. Deși trebuie să oprim să bem o cafea acum o jumătate de oră, să punem benzină. Dar da, destinația e Oradea, planul e să mergem cât putem, vedem cum o să fie vremea, cum o să țină cu noi, că tot pe sub ploaia asta mergem. Uite, 2 pagi, Da. acolo ce drăguț. Tot pe sub ploaia asta o să mergem, care văd că numai nu se mai termină. Astea fiind spuse, hai să găsim benzinăria ce am pus-o, am găsit un OMV aici la marginea Bratislavei. Un OMV ce pare a fi mai mare. Să avem și o Viva ca să bem o cafea, să facem plin și să pornim în prima fază spre Budapesta. Și de la Budapesta mai vedem noi ce se întâmplă. 2 ore 43 până undeva în nordul Budapestei. Am pus cumva Waze-ul să ne ducă. Poți să ne conectezi? Ne-ai conectat, bravo Iulia. Bun. Am pus Waze-ul cumva să ne ducă Da. nordul Budapestei, că altfel ne-ar fi dus pe centura Budapestei. Și știți, de tura trecută, de când am venit din Balcani, că... Și știți că probabil circulați și voi pe acolo. E foarte nașpa calitatea asfaltului pe centura Budapestei, mai ales pentru motocicletă. Și plus traficul, că 10-21, sigur pe la vreo 11 ajungem. Și sigur o să fie și trafic pe centura Budapestei. Și am zis, hai să evităm toată chestia asta. Și mai bine să mergem pe la marginea vestică a orașului, să ieșim în nord și din nord să luăm pe autostradă spre Debrecen. Să mergem pe M3 și după aia pe M35. Cel puțin cât o să fie cât de cât vremea decentă, măcar cum e acum. Că ăla e planul pe asta, să mergem pe autostrăzi, că na, e mult, sunt 500 ceva de kilometri și ați văzut de episodul 2 sau episodul 1 cât a fost ăla, cum sunt drumurile naționale în Ungaria și să le evităm. Tura asta nu mai are niciun rest să mergem pe ele, așa că dacă vremea ține cu noi să nu fie foarte groaznic pe autostradă, o să ținem autostrăzi astăzi cât putem de mult. Până la Oradea sperăm că permanent. Scuze că sunt așa mai, cum să zic, mai molicel în glas. Mă și concentrez la trafic, am și plecat de dimineață, de-abia acum am băut cafeaua după 2 ore, după ce m-am trezit. O să-mi iau un pic să-mi revin, să ne revenim. Cât e ceasul? E 7:41.
Na, și noi suntem treji de 3 ore imediat. Da, Mai ales tu. da, am trezit la 5 eu, când ne-am și culcat de vreme, cred că ne-am culcat înainte de 10, că eram rupți, efectiv rupți. Când ne-a plouat atât după masa prin Budapesta, am ajuns acasă și eram varză, de-abia am Bratislava. Da, Bratislava, așa. De-abia am mai stat vreo 2 ore treaz după ce am ajuns acasă, ca să mai stăm un pic pe YouTube, să nu ne culcăm chiar cu noaptea în cap. Nu cu noaptea în cap, odată cu găinile. Vrei, că ce să și faci atunci când Da, plouă în halul ăsta? Chiar ziceam către Alex ieri că dacă ar fi fost frumos afară sau măcar să nu plouă, dar de soare nici nu mai vorbim, cred că trebuia să ne bage cineva cu forța la somn, așa de frumos și... Na, merita explorată Bratislava. Chiar merita. Poate cândva o să venim să stăm vreo 2 zile pe aici. Da, exact, aia am zis că dacă se prinde o perioadă cât trebuie bună, nu-i tare departe. Cred că îl faci ușor cu motorul din Cluj, 700 și ceva de kilometri. Mai ales că dacă am venit pe la Oradea, nu avem o autostradă până la Oradea, mulțumim guvernelor din ultimii 35 de ani. Și ar fi cam greu de făcut într-o zi cu motorul, cu 2 persoane adică cu pasageri și cu bagaje. Dar tot așa, din 2 bucăți, ar merita venită și explorată Bratislava, că nu a fost urâtă. Deci chiar mi-a plăcut decât centru, mai ales zona centrală, ne-a oprit aseară, cât de urât era vremea, numai că n-am. M-am zis, eram fleașcă de uz până la piele. Iulia, când am ajuns la cazare, nu la cazare, la restaurant, își torcea. Dar nu pe aici am ieșit. Eu nu știu ce să zic, că... Ba, nu, era altă. Nu, e altă vezi. Da, era altă. Ne-a scos tăpacia și nu mai înțelegeam nimica. Da, era. M-a speriat. Da, deci altă dată sunt multe lucruri pe care speri mereu să ți le amintești data viitoare. Cum ar fi să ai o pelerină la tine sau Da. să investești într-o geacă foarte bună, foarte bună de ploaie și de vânt. Da, că noi am avut numai midlayer la noi. De fapt, numai eu am avut midlayer, nici nu am avut după mașă ca midlayer. Și-a luat aseară un midlayer din centrul Bratislavei. Din Pepco. Din Pepco, da, tot geacă matlasată, cum e și midlayerul meu Revit pe care îl port. Și l-are acum pe ea, de-aia ziceam dimineața, că are 5 straturi. Și de ploaie n-am avut nimic în afară de salopetele din motor. Asta e viața pe motor, nu ai ce face, nu poți să ții chiar toate bagajele, din păcate. Sunt pe autostradă de aici, Plus că te așteptam la caniculă, în orice caz. Și nu te aștepți când știi că o să fie... Când pleci de acasă la 35 de grade și vezi că o să fie tot 35 tot drumul, nu prea te gândești că se schimbă așa vremea sau dacă vezi că se schimbă totuși vremea, te gândești, hai bă, că sigur e ploaie de aia de vară care trece în 10 minute și... Na. Absolut. Aventuri, da, așa e cu motorul, nu ai ce face. E un tip de călătorie care trebuie să-ți asumi toate intemperiile. În orice caz, ieri când am ajuns la restaurant, mi-am dat jos cămașa și am rămas în bluza asta de lână merinos care s-a uscat instant și pantalonii de in se usucă instant. Dar când am plecat de la restaurant, vreau să zic că mi-era cămașa atât de udă ca și cum tocmai am scos-o de la mașina de spălat și evident că trebuie să o scot pe mine. De-aia am și fugit peste drum la Pepco să-mi iau o gecuță. Și chiar o gecuță drăguță de la, nu știu cât a fost oare, 65 de lei? 65 de lei, da. Da, și se face așa săculeț. Foarte drăguță, o să port și prin Cluj. Da. Nu, ce aproape suntem de Ungaria, în 15 km intrăm în Ungaria. Da, astăzi am văzut că o să avem avertizări de vânt. Da. Și aia trebuie să vedem cum o să fie vântul puternic pe autostradă, că dacă e și vânt și ploaie, le dăm bătut și o luăm încetuțul pe drumuri naționale, cât o fi de rele.
Da, păi în Ungaria e rău cu vântul tare. Da, da. Mai ales pe autostrada aia ce trece pe la Debrecen. Și în mașină simți vântul, mai ales că nu e avertizare de vânt, dar aminte. Exact, exact. De-aia zic, vedem cum o să fie și până unde reușim să ajungem. Dacă reușim până la Oradea, super bine. De-aia aș vrea să plecăm de vreme. Să 10:30 suntem în Budapesta. Hai, 11. Și de acolo ne mai facem calcule. Ori ne mai apropiem un pic de Oradea, ori ne dăm bătuți pentru astăzi. Că de mâine am văzut că e tot mai bine și tot mai bine. Deci nu suntem noi beți, nu se beat. Nu de-aia se bate în așa motocicletă, e din cauza vântului lateral. Că ajungem imediat în localitate și sigur este ieșire de pe autostradă. Să vedem unde se poate. Da, bine. Am dat la Waze Avoid Toll Roads și Avoid Highway și interlege. Eu sunt 45 km tot înainte. Trebuie să opresc, să scot din Waze vineta din Ungaria. Că altfel tot așa mă duce. Și ori mai ori vând, să se hotărască, nu am două. Și partea proastă e dacă mai oprim o dată în Budapesta, să vedem Budapesta la noapte. Tot vremea găgăcioasă de asta și nu să putem plimba ca lumea, nu să avem. Care acum avem geacă și tu știi că poți să-ți iei geaca asta deasupra. Da. Apoi și tu poți să-ți iei prezervativul ăsta de coaie și asta este, dar și Deci cred că aș fi cel mai mare trendsetter. da, Neironic. știu. Kilometri ieșirea spre un orășel, ne dăm jos acolo și Ajungem în sfârșit la Chijarat. da, am înfișorat și pot să caut să scot Waze-ul și să scot autostrăzile și asta e viața. Da, sunt mai puțini kilometri, dar cu jumătate de oră mai mult timp. Teoretic. Practic, acum vom vedea. Om trăi și om vedea. Ce-o fi, a fi, nu? Așa e în aventură. Aventura aventurilor. Vine ceva despre da, zice Iulia 169 de kilometri, 2 ore 58. 168. Fără autostradă. Lejer. Da, 3 ore, asta este. Scuze că mă topac, te tot aud întrerupt și am impresia că te oprești. Da, Dar nu, cred că doar. nu e nimic, întrerup. asta e liniște. Asta e cea mai mare din grijile noastre astăzi. Dacă ți-a fost dor de Ungaria rurală și Ungaria pe drumuri naționale, se pare că excursia asta nu scăpăm de ea. Auzi, am judecat-o noi, dar când ai nevoie de ea, e aici? Da, da. No, iar a început, vezi? Ce? Vântul ne-a lăsat 30 km și acum iar e. Da. Și la copaci cum fac. de kilometri am avut la dispoziție, ne-am odihnit, ne-am tras aerul și acum un loc de la capăt. Eu le simt acum pentru prima dată ce înseamnă. Nu vrei să-ți închid aici la gât? Nu pot. Nu poți? Ia ridică să încerc eu din exterior. Te strânge prea tare? E ok. Bun. Eu le simt acum pentru prima dată ce înseamnă călătoritul adevărat pe două roți. Dar tu când ai mai simțit? N-am auzit ce ai zis eu, că nu conectez cardul. Ia să vedem. Acum zi. Am zis, dar tu când ai simțit? Păi, am mai prins zile ploioase de astea. Nu-i prima dată. Haideți sus, domnișoară. Na, bun, hai să dăm mai departe. Măcar acum cât nu plouă, putem să mergem un pic mai tare. Am rămas numai cu vântul, practic. Și putem să mergem un pic mai tare.
mai recuperăm un pic din timp sau măcar mergem mai stabil spre Budapesta. Și eu o să cu încălzirea în șah, eu o cu încălzirea în manșoane pornită. Dar faza e că nu-i nașpa drumul pe unde trece, e foarte frumos așa prin pădure, urcăm, avem ace de păr. Problema e că e cel mai crăcăcios asfalt. Deși în mare parte e făcut în afară de niște petice, e foarte alunecos, așa ceva n-am mai văzut. Adică am văzut tot în Ungaria de astăzi când am intrat, nu știu ce de ăsta asfalt altoid folosesc ungurii ăștia. Cred că am ajuns în vârf, da. Că e așa alunecos că plouă, din nu e adevărat. Da, n-am ajuns în vârf, e care acolo. Și ciudat cumva, pentru că e și plin de... e foarte texturat. Așa când treci la el, e texturat, nu-l vezi, dar alunică de nu-i drept. Și nu-i foarte frig afară, nu știu cât e. Erau 14 grade din aur. Da, 14 grade și acum. Nu poți zici că e polei sau ceva. Pur și simplu, calitatea ciudată a asfaltului. Ăsta, dacă veneai pe uscat, pe căldură, traseul ăsta era fain de făcut. Se întâmplă undeva între Esztergom și Budapesta, mai de 25 km până la Budapesta. Ne-am pus noi bine în nordul orașului și de acolo o să încercăm să vedem. Eu le zice să continuăm, deci o să încercăm să vedem dacă putem să mergem pe autostradă, dacă e mai global, că plouă mai mărunțel, acum mai finuț un pic decât ploua dimineață și poate fi și mai puțin vânt, să mai recuperăm în timp, măcar o oră, două, să mai stăm pe autostradă, să mai recuperăm un pic de timp spre Oradea. Da, dar de tot mai urcăm, văd că? Oh, ce frumos să vedem ieșit. Să știm exact undeva în nordul Budapestei, peste 24 de kilometri. Dar așa un asfalt alunecos e dezastru. Aia merg cu 50 la oră, că n-am ce face. Dacă aș găsi undeva o benzinărie, dar sigur nu să găsim, aș trage și pe dreapta. Să las mașini din spatele nostru să nu depășească, să nu stea după noi, dar nu găsesc. Și dacă vă gândeați că ne mai lipsea ceva din excursia asta și acel ceva ar fi ceața, v-ați gândit bine. Și object on road reported ahead, zice Waze. Nu știu ce obiect. Hai mai în față. Oare acum acolo se fost ceața. Mașina. Obiectul pe drumul meu în față. Deci, Iulia, alunecă asfaltul ăsta de noi, adevărat. Da. Wow! Înțeleg ce așa de prost. Și încerc să-mi fac trase între zonele pe care le văd cu apă, știi, care au luciu. Da, uite, avem și pe Waze notificare de ceață în față. Da, aia ne mai trebuia în condițiile meteo de azi, ceață. Doamne. Da. Iar asfaltul ăsta alunecos.
Ce că reduce speed ahead, sigur că așa, la viteză avea. Vă salutăm respectos de aici la micul dejun, undeva de nordul Budapestei, că nu știu ce naiba am făcut cu Waze-ul. În loc să mergem spre Budapesta, noi am trecut pe lângă ea și am luat-o înapoi spre nord-vest, în loc să ne întoarcem spre est. Și acum trebuie să reconfigurăm traseul, că gen am ajuns până lângă Budapesta și după aia am venit așa, în loc să mergem așa. Și acum trebuie să reconfigurăm traseul, să încercăm iar să ne ieșim pe autostradă, că momentan nu plouă aici, să mai mergem o bucată spre autostradă, pe autostradă spre Oradea. Și să vedem ce a fi, că ne ajunge iar furtuna din urmă și trebuie să ne dăm iar jos. Hai, că mai avem un pic, 200 de kilometri. 271, fără autostrăzi. Vedem cât avem cu. Aici au fost furtună. Da, da. Văd mulți copaci căzuți, multe afișe rupte. Da. Dar oare când a fost? Oare ieri? Să vedem cât de rău a fi pe autostradă, că acum încercăm să ne suim pe autostradă. Probabil că ne luăm pe autostradă în direcția Debrecen, deci spre nord-est. Dacă e rău tare pe autostradă și ne dăm jos, o să bălim cu mult. Da, da, asta e viața de motociclist, nu, Iulia? Da, da, Ești foarte încântată. îți dai seama. Da, hai, mult a fost, puțin a rămas. Ne-a fost și bine. Ne-a fost și bine, ne-a fost. Cel mai important e că aici în Ungaria, pe lângă, Doamne, ce trei autostradă, vreau să fac și un drumul și un pot. Ce spart era. Cel mai important e că aici în Ungaria, pe lângă autostradă, cu ploaia asta, să te știi sigur că o să le crească porci, o să le se facă pateu. Pateu ne facem noi prin echipamente de moto, de ploaie. Eu zic, da, cum zice și Waze, bad way, helicopter in head. Mersi. Mersi, Waze. Nu mi-am dat seama, am crezut că e cald. Și trebuie să mă dezbrac, să mă bronzez. Ia asta așa, nu știu cât vedeți voi. E parbriez. Da, cam asta e situația în teren. Am avut și o bucățică uscată când am plecat de la benzinărie de la Budapesta. Până acum vreo 10 minute și văd că on the way, că acum exact suntem sub nord și în aproximativ, cred, 18 minute ar trebui să ieșim de spier. Sper așa să fie. Sau măcar să mai oprească ploaia. Oricum stau în spatele la dubița asta din față, cu cruise controlul adaptiv pornit, drumul linie dreaptă, nu prea avem curbe. Stau liniștit, merg cu 99, el merge cu 99, înseamnă că și eu merg cu 99 și asta este. Dăm pice, că nu mai avem 2 ore 24 până intrăm la Avam. Asta e până la Piharia 2. Sau măcar să ne mai apropiem, dacă nu se mai oprește ploaia, măcar să ne mai apropiem un pic de țară și după aia să coborâm iară pe drumurile naționale. Deși nu e așa de rău și cât mai avem, vreo 100 de kilometri până o luăm pe M35. M35 autostrada la Debrecen care o ia direct spre România, că noi acum suntem pe M3 care duce în Ungaria. Noi acum suntem pe M3 care duce în Ucraina. Și după ce intrăm pe M35, ai de obicei și mai goală decât pe aici. Și pe măsură ce tot înainte, și pe partea asta de M3, tot o să mai golească încet, sigur. Vorbim mai tare o secundă, că am rămas fără baterie în microfoane. Mai avem o oră jumate până în țară. Plouă, dar mărunt. Avem frumusețea asta aici din Minion. Și dăm bici tare spre Oradea. Nu o să mai filmăm pe drum, dacă nu mai avem microfoane degeaba. Ne vedem la Oradea. Am revenit și poate vă întrebați unde am fost în ultimile 2 zile. 3 zi. Da, 3 zile. Da, că pentru voi au fost câteva secunde, dar pentru noi au fost de fapt 3 zile. De momentul în care ne-am văzut ultima dată, când am strâns camera pentru că ne se descărcaseră microfoanele și am zis că n-avem cum în ploaie să le încărcăm din mers. Noi atunci plecam în direcția Oradiei, undeva din Ungaria,
pe autostradă. Și ce s-a mai întâmplat din punctul ăla, că am strâns și camera neavând microfon, nu cred că am crezut eu că nu are rost să mai filmăm, dar m-am înșelat amarnic pentru că după momentul ăla, la câteva minute, ne-a prins cea mai groaznică ploaie pe care ne-a prins vreodată pe care ne-a prins vreodată pe, cel puțin pe autostradă, dar și pe drum pe motocicletă. Nu cred că ne-a mai prins vreodată o ploaie așa de... Da, am prins un pui de rupere de nori și culmea că atunci nu filmam, undeva înainte de Debrecen. Se făcuse așa de rău pe autostradă că inițial am zis că nu mai văd nimic, dar vedeam luminile mașinilor din față, stopurile mașinilor din față și am zis că mă ghidez după alea și după încă 1 minut, 2 minute în situația aia așa de tare ploua că nici stopurile nu le mai vedeam. O trebuit la un moment dat să mă apropii efectiv ca să văd pe unde merg și pe unde e drumul. Stăteam pe autostradă la 100 la oră în spatele unei dube, că numai la 5-6 metri în spatele ei mai vedeam luminile. Și în momentul ăla am decis că, e punctul să mă retrag iar, să ne retragem iar de pe autostradă, că era prea periculos pentru motocicletă. Am ieșit de pe autostradă undeva înainte de Debrecen. Tot așa, nu vedeam absolut nimic pe drum, vedeam doar că trec mașinile și aruncă niște bălți uriașe și eu efectiv mă gândeam, sper din suflet că sub toate bălțile astea să nu fie niște gropi imense să cădem cu motorul. Și am făcut asta încă vreo 20 de kilometri, am mers așa pe lângă Debrecen, până după Debrecen de fapt și după aia s-a potolit ploaia, ne-am suit iar pe autostradă. Și a început. Da, dar nu mai fost așa rău. Da, nu mai fost așa rău și după încă câteva minute s-a oprit de tot ploaia și ultimii, nu știu câți, 50-70 de kilometri, ceva de genul ăsta, chiar am mers pe uscat și am ajuns la Oradea pe uscat înaintea ploii și ne-am căsat iar la prietenii noștri pe care i-ați cunoscut în episodul 2 și am rămas acolo. Aia a fost acum 2 zile, azi vinerea a fost miercuri seară. Și ne-am petrecut ziua în Oradea cu ei, ne-am odihnit că, dacă tot aveam la dispoziție timpul ăsta, zilele astea libere, luate la lucru, n-avea rost să ne grăbim acasă și am zis că să rămânem acolo. Am fost la băile la 1 mai, la apă termale, ca babălăci, am stat acolo la jet, la jacuzzi, a fost fain. La relaxare. Da, la relaxare, nu. Cam asta a fost ce ați pierdut. Pentru noi și pentru voi seria asta e gata. Garmin și Express e gata. Noi acum suntem în Cluj. Azi au venit ultimii 150 de kilometri de la Oradea la Cluj. Vă mulțumim că ați fost alături de noi în seria asta. Da, pentru toate comentariile, pentru toate mesajele, pentru toate share-urile, când ați pus la story-uri, când ați lăudat că v-a plăcut, că mulțumim noilor abonați noi care au venit în urma seriei ăsteia. Pentru noi a fost o excursie foarte faină, a fost un concediu foarte fain, o tură moto foarte faină. Eu sincer de-abia aștept să mă suiasc pe motor, sincer. Nu știu tu cât mai poți, cel puțin în perioada următoare. Dacă ne ducem undeva frumos, da. Da, cât te-am dus vreodată undeva urât? La Turda. Da, în afară de Turda. Nu, eu deja mă uit pe hartă, cu harta în față și mă gândesc la următoarea tură moto singur, la următoarea tură în 2, vedem. În rest, dacă nu sunteți membri a canalului și vreți să ne sprijiniți, aveți jos un buton de membership, v-am zis, abonați, like, share, dați share la prieteni, dați share la dușmani, dați share la vecina de la 3 aia care vă tot enervează, poate să uite și se mai relaxează și când vede ce frumoasă e lumea. Dar astea fiind spuse, Iulia, ai ceva de adăugat? Mulțumim! Da, mulțumim frumos! Dar astea fiind spuse, fiți buni cu voi. Fiți buni unii cu alții. Și asfalt uscat avem. Și ne vedem data viitoare. Într-o tură de zi sau o tură lungă. Vedem.